Și prima găselniță, o bilă de șrapnel, presupun. Avem ceva în zăpadă aici. Un nasture de aluminiu. Dar ce mare e, dar modern. Ha, ha, ha. Că e Astor, băi, ești nebun? Astor. Am văzut rotunda, am crezut că am găsit și o monedă. De unde? Nasture de aluminiu. Hei, și prima monedă, bă, băieți. Gata să renunț la ea. Ce dracu, s-a lopit în frunzele alea, am zis că eu nimic. Așa. O monedă găuricioasă. Ia, un pic cu de-asta, cu zăpadă. Să vedem ce e. Mă gândesc că nu văd, cred că e de aia din 1906, dar e foarte tocită și nu se vede. Oh, ce mi-e scârbă de ramolul ăsta. Așa. Câți bani sunt? 5 bani din 1906. Asta e. Boșicioasă. Șaibă este foarte... Dar nici fața nu se vede. Știi că spatele nu se vedea oricum. Dar fața e sub orice critică. E bine că am găsit ceva totuși. Și să mai încercăm. Și ceva rotund, păcălicios, așa că o șaibă de vreun fel. Azi că e... Azi că e monedă, că ieșise doar așa din pământ. Dar nu e. O curăța ca să dacă e ceva oară, dacă nu. Și oricum e de aluminiu. Salutare, vă băieți! Voiam să vă arăt pe unde suntem. Eu cu Ștefan avem vreo oră și un pic de pădurea asta. N-am mai fost niciodată pe aici. După cum vedeți, a nins. Au fost câteva zile de ninsoare în sfârșit și pe la noi pe aici, prin Prahova, pe lângă Ploiești. Azi e mai cald, e și un pic de soare. E plăcut, nu e frig afară, însă e zăpadă pe jos. Am găsit ceva, colegul Ștefan a găsit, tocmai aici a găsit o moneduță. Și o să mai stăm un pic, vedem ce mai găsim. Țineți aproape și dați și voi un like acolo. Uite și un tub uriaș în gaură, un model mai bavan, așa, uite, mai gros. O luăm acasă, le păstrăm acum. Deci un ineluș de porumbel în zăpadă. Ia să iau pământul ăsta, să mai cară măzunare și pe ăsta. Ineluș roșu din 2003. Te mă, fraților, cred că am găsit un ineluș de copil, de ce? O verighetuță de asta. Ia să spălăm un pic. Ce mă scoate din sărite noroiul ăsta, n-ai idee. Probabil e veche de spre contemporană, adică nu contemporană, dar
Da, de secolul ăsta nu e ceva. E ceva. Nu se deslușește nimic. Da, am găsit un inel. O verighetă am găsit, cred că. În fine, cam asta e, bă, băieți. Mai mult n-ai ce să vezi de la ea. Da, bă, băieți, am mai găsit un nasture. Doamne, de atât de zi. E atât de jăgoasă, uite-te, știu. Nici nu. Stai așa să scot jăgurile astea. Credeam că are vreun model. Da, ce bine, și are și urechea aia. Vedeți? Așa. Are... Și scris pe el, ceea ce e foarte bine pentru mine. Și scrie un 1 mare, atât se distinge. E foarte fain. Un 1 presupun că e de primul, adică e zona de primul război mondial, după tipul de cartușe mai bulbucate așa pe care le-am găsit. Și monede de la 1906. Am mai găsit și Ștefan vreo 2. Deci cu siguranță aici, mă rog, poate au staționat ceva trupe. Și uite și un nasture de militar. 1 sau I. Dacă știți mai bine, lăsați și voi un comentariu. Hei, fraților, cred că am găsit ceva mișto. Și anume, trebuie să dau jegurile astea jos. Și anume un cadran de ceas. Cred că e, ce ziceți, înainte de spălare și acum. Da. Foarte frumos e, bă. O să mă întorc acolo, că mai sună ceva. Cred că ar trebui să-l spăl un pic, totuși. Uite, are niște numerotații, 20. Hai că revin și să-l curățăm calmea cu viruța. Poate vede mai bine. Salut! Salut! Gata, băieți, hai că am scos bidonul cu apă. Stai să scoți și pe rând. Nu, mă, că n-ai ce să faci cu ele, e doar ca... Lasă, mă duc la obor. Ce ai băgat și tu un fitil de la este? Ca să... Nu e Ștefan, termină cu visele tale care le vrei să le ai. Ia-mă un cadru mai larg așa. Te dau afară. Glumim, băi, și noi. Nu prea am găsit și face și noi haz de necaz. Haz de ceas de necaz. Ia, filmează-mă, Ștefan, aici, că n-ai ce să mai stai. 40, 50, așa, 10,
marfă, dar uite că e destul de deteriorat. Da. A, ce să mai găsești? În fine, nu reprezintă nimic, doar ca fapt divers, așa, să... Cadran, nu margine de ceas. Bine, Ștefan. Ia, filmează mătăluță să vedem dacă mai dă un semnal aici, pe direct, așa. Pe live. Ia. Deci astea sunt super gegoase, vere, uite. Ia uite ce e aici. Ce și scrâbăs pe mâna pe ele. Asta a fost, bă, băieți, deci nu mai e nimic. Uite, bă, băieți, o moneduță mică, bă. Aici, uite cât de mică e. Ia să vedem ce poate fi asta. Comunistă. O moneduță comunistă, bă, băieți. Mai dăm capul ei. Aurit așa. În drum spre mașină. Salutare, bă, băieți! Am ajuns acasă. Din tot geancul ăsta de aici, că n-am găsit mai nimic astăzi, o să încercăm să curățăm asta bun pentru... Nu bun pentru 2 lei, am greșit. 5 bani din 1906. Să vedem. 5 bani din 1906. Fața este distrusă. Spatele este pilaf. Ea este șaibă. Și totuși nu vreau să o am așa acasă. O să o curățăm un pic înainte să o punem în cutie. Celelalte sunt varză, așa că nu ne interesează. Astea ne interesează cât de cât. Deci începem cu un bețișor de ăsta. E foarte ruginită și amărâtă. Măcar fața să o scoatem cât de cât, adică nu promite nimica. Deja se vede mai bine. Nici nu mă așteptam să fie altfel. O să vă arăt și voi imediat. Gata, mă, băieți, deci am terminat. Nu vreau să fac mai mult. Ideea pentru mine este astea care nu sunt de predat sau, mă rog, n-au valoare prea mare. Măcar să se vadă ce sunt. Nu le lustruiesc să nu mai să apară metalul gol. Cam asta am putut să obținem de la ea, iar fața, ia uite. 5 bani 1906, se vede foarte bine acum, adică fără să fie foarte invazivă. Dintr-o monedă în care nu se vedea aproape nimic, trebuia să te uiți așa la lumină. Acum e o monedă destul de frumușică. Uite cât de subțire e, deci n-aveai ce să scoți mai mult din ea. Cam asta a fost detecția de astăzi.
Nu uitați să vă uitați și la clipurile acelea cu pietre care vor urma. Mă pasionează foarte mult, probabil că mâine voi filma dacă am timp. Ok. Mulțumesc mult, dacă v-a plăcut lăsați un like și urmăriți și clipul următor sau cele din urmă. Mulțumesc mult și salutare!